Înainte de a trece la subiectul ședinței de guvern, dați-mi voie să vă spun că viitorul sună bine pentru România și pentru Europa. După zile de negocieri febrile, a ieșit fumul alb și Consiliul European a luat deciziile mult așteptate de cetățenii europeni, cetățenii țărilor din Uniunea Europeană. Mulțumită eforturilor deosebite duse de domnul președinte Iohannis, România va beneficia în următorii ani de sume de care nu a beneficiat niciodată. Aproape 80 de miliarde de euro. Odată decizia luată, noi va trebui să accelerăm toate procedurile pentru pregătirea acordului de parteneriat privitor la bugetul Uniunii Europene 2021-2027. De asemenea, va trebui să pregătim Ministerul Agriculturii Planul Național Strategic și Ministerul Fondurilor Europene ca și coordonator. Trebuie să accelerăm elaborarea planului de reziliență și recuperare pe care va trebui să-l prezinte fiecare țară, astfel încât să fundamentăm solicitările de finanțare din Next Generation EU. Chiar dacă foarte puțini se așteptau ca la Consiliul European să ajungă la un acord, datorită multor poziții divergente, în dimineața asta, am înțeles, că la 6:30 dimineață s-a ajuns la acest acord care chiar este istoric și care ne permite să privim cu încredere în viitor, atât noi ca români, cât și Uniunea Europeană în ansamblul său. O decizie fundamentală care va pune bazele posibilității de a finanța toate proiectele de dezvoltare pe care le-am gândit pentru România. Sigur că trebuie să fim extrem de implicați în continuare, extrem de atenți în pregătirea programelor, proiectelor, în pregătirea tuturor documentelor necesare pentru a putea asigura o absorpție cât mai eficientă și cât mai rapidă a acestor resurse impresionante care vor servi programului de dezvoltare. Încă o dată apreciez în mod deosebit rezultatele și abilitatea remarcabilă a domnului președinte, care iată a reușit un rezultat remarcabil pentru România, pe care l-a anunțat în cursul acestei dimineți. Revenind la subiectul ședinței de astăzi, în sfârșit avem legea izolării, carantinării, care a intrat în vigoare practic de la ora 00. Ședința de astăzi este convocată pentru a modifica hotărârea de guvern privind prelungirea stării de alertă și pentru a include în hotărârea de guvern modificările necesare rezultate în urma adoptării legii. Practic, începând de astăzi, avem din nou la dispoziție instrumentele pe care le are la dispoziție orice guvern din orice țară democratică și care să ne permită să luptăm eficient contra pandemiei. Sunt reglementate prin lege măsurile specifice în situația epidemiilor cu boli infectocontagioase și ne-a revenit practic dreptul de a
putea lua măsuri de protecție a sănătății publice, măsuri de izolare, de carantinare, de tratare a pacienților în spitale sau într-un cadru organizat sub supraveghere medicală. Trebuie să reamintim românilor că în urma deciziei Curții Constituționale, peste 900 de pacienți au cerut externarea și peste 3.000 de români diagnosticați nu au fost internați pentru tratament în spital. Nu am avut nici posibilitatea legală de a dispune izolarea la domiciliu, tratarea lor în izolare la domiciliu sau într-un alt spațiu. De asemenea, pentru toate persoanele care au fost infectate în această perioadă, în urma anchetelor epidemiologice, nu am putut dispune măsura izolării persoanelor care au intrat în contact cu persoanele infectate. Sigur că aceste două săptămâni în care a existat un vid legislativ pot să aibă efecte extrem de negative asupra răspândirii virusului. Obligația noastră este ca, odată intrat în vigoare legea, în mod accelerat să dispunem toate măsurile pe care le avem la dispoziție din punct de vedere constituțional și legal pentru a opri răspândirea epidemiei. În cursul dimineții am avut reuniunea pe video a Comitetului Național pentru Situații de Urgență, care a luat deciziile necesare pentru pregătirea ședinței de guvern. Am să-i dau cuvântul domnului secretar de stat Raed Arafat să ne prezinte decizia luată la CNSO. Bună dimineața! Mulțumesc, domnule prim-ministru! Deci, hotărârea numărul 36 din 21.07.2020, care a fost votată unanim de membrii CNSU, articolul Comitetul pentru Situații de Urgență adoptă prezenta hotărâre. Articolul 1. Se certifică pandemia de COVID-19 declarată de Organizația Mondială a Sănătății la data de 11 martie 2020. Articolul 2, aliniatul 1. Începând cu data prezentei hotărâri, se instituie măsura carantinei pentru persoanele care sosesc în România din țările, zonele de risc epidemiologic ridicat, stabilite pe baza criteriului prevăzut la aliniatul 2. Aliniatul 2. Criteriul pe baza căruia se face stabilirea țărilor sau zonelor de risc epidemiologic ridicat este reprezentat de rata cumulată de incidență a cazurilor noi de îmbolnăvire din ultimele 14 zile raportată la 100.000 de locuitori, care trebuie să fie mai mare ca cea înregistrată în România în perioada similară. Aliniatul 3. Pe baza criteriului prevăzut la aliniatul 1, Institutul Național pentru Sănătate Publică întocmește lista țărilor sau zonelor pentru care se instituie măsura carantinei pentru persoanele care sosesc în România din acestea. Aliniatul 4. Lista prevăzută la aliniatul 3 se actualizează, revizuiește săptămânal în fiecare zi de luni de către Institutul Național de Sănătate Publică și este publicată pe site-ul acestuia. Articolul 3. Sunt exceptate de la măsura instituită potrivit articolului 2 următoarele categorii de persoane care nu prezintă simptome asociate COVID-19 cu respectarea prevederilor legale în vigoare privind utilizarea materialelor individuale de protecție împotriva COVID-19. A. Persoanele care vin în România din zonele sau țările aflate pe lista întocmită potrivit prevederilor articolului 2, aliniatul 3, dar care, înaintea sosirii în România, au petrecut o perioadă consecventă de minim 14 zile într-una sau mai multe zone sau țări, pentru care nu este instituită această măsură. B. Conducătorii autovehicolilor de transport marfă cu capacitatea maximă autorizată mai mare de 2,4 tone. C. Conducătorii autovehicolilor pentru transport persoane care au mai mult de 9 locuri pe scaune, inclusiv locul conducătorului. D. Conducătorii autoprevăzuți la litera B și litera C care se deplasează în interesul desfășurării profesiei din statul
de rezidență al acestora într-un alt stat membru al Uniunii Europene sau dintr-un alt stat al Uniunii Europene în statul de rezidență. Indiferent dacă deplasarea se face prin mijloace individuale sau în cont propriu. E. Membrii ai Parlamentului European, parlamentar și personal aparținând instituțiilor internaționale și Sistemul Național de Apărare, Ordine Publică și Securitate Națională. F. Piloții de aeronave și personalul navigant. G. Mecanicii de locomotivă și personalul feroviar. H. Personalul navigant român, maritim și fluvial care se repartizează prin orice mijloc de transport care prezintă autorităților competente certificatul pentru lucrătorii din sectorul transporturilor internaționale, al cărui model este publicat în Jurnalul Oficial al Uniunii Europene, seria C, numărul 96I, din 24 martie 2020. I. Personalul navigant maritim și fluvial care efectuează schimbul de echipaj la bordul navelor aflate în porturile românești, indiferent de pavilionul pe care îl arborează, dacă la intrarea în țară, precum și la îmbarcarea, debarcarea de pe navă, prezintă autorităților competente certificatul pentru lucrătorii din sectorul transporturilor internaționale, al cărui model este publicat în Jurnalul Oficial al Uniunii Europene, seria C, numărul 96I, din 24 martie 2020. Personalul navigant care debarcă de la bordul navelor de navigație interioară care arborează pavilionul român într-un port românesc cu condiția asigurării de către angajator a certificatului pentru lucrătorii din transportul internațional și a echipamentelor individuale de protecție împotriva COVID-19 pe timpul deplasării de la navă la locația unde poate fi contactată în perioadă dintre voiajuri. Lucrătorii transfrontalieri care intră în România din Ungaria, Bulgaria, Serbia, Ucraina sau Republica Moldova, precum și cetățenii români angajați ai operatorilor economici din țările menționate, care la intrarea în țară fac dovadă raporturilor contractuale cu operatorii economici respectivi. Angajații ai operatorilor economici din România care efectuează lucrări conform contractelor încheiate în afara teritoriului României, la întoarcere în țară, dacă dovedesc raporturile contractuale cu beneficiarul din afara teritoriului național. Reprezentanții companiilor străine care au filiale, sucursale, reprezentanțe sau agenții pe teritoriul național, dacă la intrarea pe teritoriul României dovedesc raporturile contractuale cu cantitățile economice, cu entitățile economice de pe teritoriul național. Persoanele care intră în România pentru activități de utilizare, instalare, punere în funcțiune, mentenanță, servicii ale echipamentelor și tehnicii din domeniile medical, științific, economic, apărare, ordine publică, securitate națională, transporturi, precum și persoanele care desfășoară activități profesionale specifice în domeniile menționate, dacă dovedesc raporturile contractuale sau de colaborare cu beneficiarul sau beneficiarii de pe teritoriul României, precum și inspectorii organismelor internaționale. Membrii misiunilor diplomatice, oficiilor consulare și ai altor reprezentanțe diplomatice acreditate la București, posesori de pașapoarte diplomatice, personalul asimilat personalului diplomatic, precum și membrii corpului diplomatic și consular al României și posesorii de pașapoarte diplomatice și de serviciu, precum și membrii familiilor acestora. Angajații Sistemului Național de Apărare, Ordine Publică și Securitate Națională care se întorc în România din misiuni executate în afară țării. Elevii, studenții, cetățeni români sau cetățeni cu domiciliu sau reședință în afară României care au de susținut examene de admitere sau pentru finalizarea studiilor care încep studiile în unități sau instituții de învățământ de pe teritoriul țării, ori se deplasează pentru activități legate de finalizarea sau organizarea începerii studiilor. Membrii delegațiilor sportive internaționale care participă la competiții sportive organizate pe teritoriul României în condițiile legii. Articolul 4. Se instituie măsura carantinării persoanelor care au intrat în contact direct cu persoanele infectate care se dispune pentru fiecare persoană individual prin decizia Direcției de Sănătate Publică competentă teritorial. Articolul 5, aliniatul 1.
pentru situații deosebite care vizează participarea la evenimente familiale legate de naștere, căsătorie sau deces, deplasări pentru intervenții, tratamente medicale în cazuri care nu suportă amânare, exemplu, afecțiuni oncologice, insuficiență renală cronică în program de hemodializă, preschimbare documente de identitate, părăsirea țării și așa mai departe, poate fi analizată suspendarea temporară a măsurii de carantină prevăzută la articolul 2 și articolul 4 pe baza documentelor justificative. Aliniatul 2. Analiza situațiilor prevăzute la aliniatul 1 este realizată la nivelul centrelor județene de coordonare și conducere a intervenției. Cazurile considerate că justificate pot face obiectul suspendării temporare a măsurii de carantină prin decizie cu caracter individual emisă de Direcția de Sănătate Publică. Aliniatul 3. În decizia de suspendare se va menționa în mod obligatoriu intervalul de timp pentru care aceasta se aplică și măsurile de prevenire a răspândirii noului coronavirus SARS-CoV-2. Articolul 6. Se propune completarea hotărârii Guvernului numărul 553/2020 privind prelungirea stării de alertă pe teritoriul României începând cu data de 17.07.2020, precum și stabilirea măsurilor care se aplică pe durată acesteia pentru prevenirea și combaterea efectelor pandemiei de COVID-19, cu măsuri referitoare la posibilitatea instituirii izolării și carantinării asupra persoanelor sau a carantinării zonale. Articolul 7. Prezenta hotărâre se comunică tuturor componentelor Sistemului Național de management al situațiilor de urgență pentru punere în aplicare prin ordine și acte administrative ale conducătorilor acestora. Mulțumesc, domnul secretar de stat. Odată cu apariția legii 136, în numele practic, avem două legi pe care trebuie să le avem ca bază legală. Odată legea 55, care a fost o lege specială, dată tot în urma, adoptată în urma unei decizii a Curții Constituționale, care vizează starea de alertă, și legea 136, care vizează măsurile în cazul de epidemie. Ca atare, pe lângă hotărârea de guvern pe care o vom adopta, care reintroduce măsura izolării, măsura carantinării, măsura carantinării zonale în măsurile din anexa 2 și 3 a hotărârii de guvern privind prelungirea stării de alertă, va trebui să pregătim toate actele normative subsecvente care sunt necesare în baza legii 136. Sunt hotărârea de guvern cu spațiile carantinate, spațiile de carantină. Sunt mai multe acte normative care toate trebuie pregătite rapid. Astăzi am hotărât să particip la ora 11 la reuniunea Colegiului Ministerului Sănătății în videoconferință cu directorii Direcțiilor de Sănătate Publică și la ora 17 la videoconferința cu prefecții și cu reprezentanții structurilor deconcentrate care sunt implicate în bătălia contra COVID, pentru a clarifica toate aspectele, pentru a transmite toate măsurile necesare în urma adoptării legii, astfel încât acțiunea instituțiilor statului să fie eficientă în bătălia contra COVID. Vă mulțumesc.